lume, bine v-am regăsit la un nou episod din Minecraft. Și un nou joc Play Store, știu să joc și nu știu cum să intru aici. Mi-am schimbat și am uitat. Și de aici. Nu. Lasă-l așa, cred că aici, da, aici. Încep cu prima lume. What the fuck? Cine-i harta asta? Cu două pixuri. Și ce sunt ăștia înalți? Portal. Vorbesc serios. Ce caută patul la mare? Uoleu, ce sabie puternică. Urcă pat cu scară. Da, știu că am răcit un pic. N-am mai răcit de mult. Și am răcit un pic. What? Cum mai cobor, că mi-e frică să nu mor. Cred că tot pe scară. N-am murit. Ce-i asta? Am lopată. Cu Unbreaking și Fortune. Mamă, ce pune pickaxe-ul. Mamă, ce asta? Bibliotecă. Oh, vreau să citesc cu carte. Nu pot să iau. Ce asta? Mișto. Ce asta două? Nu știu ce care-i fază, dar... Ce spune ăsta? What? What? Ce asta? Nu știu. What the fuck? Ce sunt astea? Eu trebuie să... Așa. Ce e aici? Wow! Oh my god! Ce asta? What? Poțiuni sau ce le? What? Ce asta? Ce e chestia asta? Abar n-am ce e. Bă, ce pus? What? Asta e un șoșon. Încă. What? Dar am uitat pe internet și am văzut că trebuie să construi case și altceva. Și în Minecraft sunt destul de multe secrete. Asta am observat. Oh, o mușă. Ce este asta? Abar nu am ce era. What? What? Ce este asta? Nimic, e gol. Da, nu, da. E gol. Ți-a căutală. Se aude așa pentru primul știu. Anvil. Asta este un crafting table, cred, da. Asta nu știu ce e. Ce asta astea? Asta ce e? Un robinet, cred că. What? Ce-i just ăsta? Nimic. Bă,
danțeci. Ce fac acum? Mă culc? Cred că da. Mă culc. O bună dimineața. Asta tot crafting, da. Mă! Ce pot să craftez? Câte blocuri lapis. Da. Nu știu ce fac cu lapisul. Eu trebuie să revin. Bună. Nu trebuie. Câte lopițoaie pot să fac? What? 32? Eu știu că 32 plus 32 e egal cu 30. Bă, uite. 32 plus 32. What? Ce asta? Pot să fac, nu știu ce. Spun câte topuri, pickaxe-uri, târnăcoape. Dar asta nu știu ce are. Am văzut în camera era plină de chesturi. Și sunt curios ce sunt în chesturile ele. Uite asta. Gol. Nu mai pot să ies. Gol. Dar cred că pot să zăpăcesc. O să zăpăcesc pe ăsta. Bun, sticuri. Sticuri se numesc, da. Stick. Așa scrie. Stick. Încă un stick. Zici că sunt stixuri. Ăsta. Mamă, cu mâncarea asta. Nu știu ce era, dar... Asta nu știu ce e. Cu de pulpete. Eu cred că mă duc afară. Înainte să mă duc cu asta. Mamă, e o carte. Siltaci 1000? Bă, Siltaci 1000. What? Îl cheamă 1000. Mă duc afară. Bă, ce acolo? Ce era? Hai, Sătian. Sătian. What? Po pleca de aici. What? Uite, îi dau grijă la creeper. Cred că nu chiar creeper. N-am dat, dar... Ce-i ăsta? Ia. Ce-i ăsta? Witch? Scrie witch, adică vrăjitoare. Iule, unde e? Bă! Spune mai multe? Pot să fac asta? Mamă! Ce-am pe sabia asta de... Moară-uți! What? Ăștia cum moară vrăjitorii? Bă, uite încă o vrăjitor acolo. De ce arde? Nu mai arde. What? N-are legătură deloc cu realitate. Asta mi se pare mie. Ce? Mai gare. Bă, vreau să construiesc mai mult în casa asta, că mi se pare mișto rău. Chiar dacă nu funcționează, e de Crăciun. Că vine Crăciunul la mine în... Nu știu cum se numește țara în care stau eu.
e așa. Că nu e așa. Nu pot să pun blocuri. Minecraft-ul ăsta e bloculeț nou. Că nu prea l-am văzut. Ce? Eu. Ce naiba? Bom. Ce mai enervează Minecraft? Cred că nu mai fac episoade cu Minecraft-ul. Dacă se scrie pe like-uri, mai fac. Asta înseamnă că vă place. Bă, am învățat o șmecherie. Că am văzut pe internet șmecheria. Uite asta. Uite asta. Șmecherie. Pune jos! Cel mai destul de popular dintre ce am văzut. Destul de popular. Dar ce secret mișto știu. Bum. Punia. Arangole mie sunt ai miei. Îmi place să zic. Barabie, barab. Era să mor. Deci eu m-am fost să joc. Tăcem. Papa. Așa.